Matman Music. Smiley, îmi pare rău că a trebuit să afli așa, dar eu cred că Gina merita o declarație de 8 martie. Din partea noastră! Așa ne-am gândit noi să surprindem fetele din industrie dragi nouă în acest 8 martie 2021. Ne-au adunat forțele cu Forțele proprii. Ne-am împărțit frumos niște versuri. Zi, Banu, cum ne-am ajutat la linii. Dar ce ne-am ajutat? Deci ne-am ajutat, am făcut linii foarte frumos cu toții. A fost o energie foarte bună și toată lumea și-a găsit câte ceva de făcut imediat, pentru că așa e în primul rând aici la noi în studio. V-am lăsat mai încolo câteva impresii, filmulețele și tot ce am vorbit noi aici o să vedeți și în imagini cum ne-am împotmolit, strofocat, cum s-au întâmplat. Trebuie să vă uitați. Și am avut noroc cu Nuțu să mai scoată și din vorbele urâte că... Acum, înainte să porniți, vreau să zic ceva așa. Mulțumim Elenei Mărgărit. O, da. Deci tot una de-a voastră a fost creierul. Creier. Și lui Nuțu, care și în momentul ăsta ține camera, care a montat, a tras cu noi, a stat cu noi aici. La un moment dat știa el mai bine versurile ca noi. Hai să vedem ce s-a mai întâmplat. A căzut să mă Vrei la partea lui Gina? Bună ziua! Facem! Doamne și domnul, lași expert continuu. La mulți ani, Gina, noi n-am venit cu cina. Sunt prost, rău. La mulți ani, Gina, Noi n-am venit cu cina. nu suntem șef la cuțite. Ascultăm din toată inima. Cel mai cald, la mulți ani, bineînțeles. Fix ca vremea din Asia Express. Dacă nu-ți place urarea, treaba nu-i terminată. Îl luăm și pe Smiley în trupă și mai încercăm o dată. O secundă și ne-a fost de ajuns să-ți urăm absolut tot ce ne-am propus. Simpaticio, așa expres continuu. Băi, cât de mișto este, mă. Bă, mulțumesc din suflet, foarte frumos. 8 martie, termin emisiunea, intru în cabină și găsesc un cadou de la băieții de la Matman Music. Scanez, uitați-vă un pic ce era acolo. Cu nume predestinat să emane pasiune, ai succesul garantat, nu doar în televiziune. Singurul trandafir, fără urmă de spin. Oameni demn de urmat, ca tine mai sunt puțini. Toată lumea zâmbăreat când vine la Teo Show. N-avem nimic cu bursucul, dar meritul e al tău. Dacă nu-ți place orarea, ne asumăm bătaia. La mulți ani de la Matman pentru tine și Maia. Cu inima astea, primele și următoarele le cântăm. Succesul garantat, nu doar în televiziune. Singurul trandafir fără urmă de spin. Că de Alexa se ocupă să ce doar pe tine o face. Noi pe Alexa mai da. Mamă, ce-mi convine! Mamă, ce-mi convine! Să-ți placă ce ți-am pregătit. Ăsta nu. Îți placă ce ți-am pregătit. Ăsta nu e planul nostru. Suport și pe Aici facem așa. porți pe Fereșteanu. Ca la carte. Mai mic. Bravo, ai special pentru tine. Acum martie chiar vrem să ascultăm. Mie bine. Bă, ce cap ai, bine să te mănânc! Le-am spus noi și matmanilor că e ziua fetelor. N-aveam cum să nu îi cântăm tocmai preferatelor. Nu vrem să lăcrimez, că nu ne ardem ceapă, dar dacă e nevoie facem piesa sub apă. Avem acest la mulți ani special pentru tine. Acum în martie vrem să știm că ți-e bine. Deci, este cea mai frumoasă surpriză
pe care am primit-o vreodată de ziua femeii de 8 martie. Nu există așa ceva. Și cea mai originală idee. Vă mulțumesc din suflet. Mi-ați făcut ziua nucă frumoasă. Cred că zâmbetul ăsta spune tot. Și nu mi-e bine acum că v-am văzut și m-am ascultat cu vocile alea minunate. Îmi este cel mai bine. De la foarte bine în sus. Sincere felicitări pentru cine și cum ești, și când și când vorbești. Nici nu știi cât ne inspiri, că din tortul cu talent nu au mai rămas felii. Anul ăsta ne-am dorit, Anul ăsta ne-am dorit să ne exprimăm așa, să ne exprimăm așa, să se audă urarea noastră, să se audă urarea noastră, de la noi la Matman până la ha-ha-ha. Cu siguranță la înălțime, la propriu și la figurat, în orice împrejurime ești ușor de remarcat. Din categoria fetelor care s-au ridicat pe forțele lor proprii, asta e de lăutat. Știi că te urmărim, ne plac vlogurile, ți-am scrie și noi, dar nu ne lasă fanele. În schimb îți cântăm și aici nu dezamăgim. Fredonăm la mulți ani, să știi că te îndrăgim. Bine rău de tot. Let's get it, let's get it. Dă-i cu următoare. Urmează un mesaj cu un puternic impact emoțional. Te rugăm noi. Am vorbit urât, m-a filmat. Nu vreau să apar. Sărut mama sacră. Sărut mama mâna soacră. Sărut mâna mama sacră. Vă pup și eu. Eu sunt Mario. Nice. Nice. Gata. Gata. Hai. Bună seara și bine v-am găsit. Avem o știre importantă de împărtășit pentru cea cunoscută la nivel național. Urmează un mesaj cu un puternic impact emoțional. Îți transmitem în direct, ne dorim să te încântăm. Nu recităm de pe prompt, ne place să cântăm. Un călduros la mulți ani, sperăm să nu dăm greș. Pentru tine o facem noi, pentru Alexia Mario Fresh. Vă pup și eu. Eu sunt Mario. Aproape e magie. Nu, e magie. E mai mult o piesă. Dar nu e Ema. Ema. Ema G. Păi, cum tai eu Brăila din Brăila? Explică. Nu știm sigur dacă asta e bună de radio, dar sună atât de bine aici la noi în studio. Dar sună atât de bine aici la noi în studio. Hop și așa. Nu știm sigur dacă asta e bună de radio, dar sună atât de bine aici la noi în studio. Simțim energia când eman bucurie, e mai mult o piesă, e magie. Micul nostru truc, să te facem să zâmbești, și de acum încolo în martie ai să ne pomenești. Iau, la schimb cu acest la mulți ani, poate nu o să fim uitați, și dacă nu-i deranjul mare, poate o să fim difuzați. Pentru Liza. L-ai prins cum îi tremură sertarul? Liza. Aia. Și uite, îl prins cum stă cu geaca pe el în studio la 30 de grade în studio. Mai trage o dată să Da. fericit. Și fii atent ce aici, că e la fel ca prima, oricum. Nu. Am băgat fisa de la mână în multă dragoste de suflet pentru Liza. A făcut de final, mă. Piesa vine din gașca Matman Music și vreau să îi salutăm cu drag și cu pupii și cu îmbrățișări pe băieți. Nu știu dacă ne ascultă, dar îi salutăm și mai ales pentru că de 8 martie, ferește anul, știi prea bine că mi-au făcut un cadou muzical. Ți-au făcut un cadou muzical și vreau să zic în felul următor. Bestial. Bă, am simțit că a fost și pentru mine cadou. De ce? Că te menționează? M-au menționat și frumos, așa, m-au băgat acolo, m-au făcut prezenți în cadoul lor muzical, într-un mod așa frumos. Bă, și oameni talentați la Matman, la Matman acolo, la Matman Music.
La Mateo la studio. Da, mă, zic ei ceva de genul că să-ți placă ce ți-am pregătit, cum îți place Fereșteanu. Să-ți placă ce ți-am pregătit, ăsta ne e planul. Să-ți fim dragi și noi, cum îți este Fereșteanu. Noua generație știi că-ți mulțumește, că o reprezinți cu brio și asta ne liniștește. Vai pozitiv mereu, asta cu toți am observat. Zâmbești pe orice muzică, fie că-i pop sau trap. N-ai ieșit asta din prima de când am băgat fisa. Din amăn în multă dragoste din suflet pentru Liza. Ce lumea când se duce în cârciumă și Liza acolo? S-a băut tot. Cine și-o dă? Haide, Stent. Haide, men. Da, eu mereu, haide, Stent. Și noi mergem la test acum. Michael in domenii. Pui asta, bă, pe cameră. Pișicherii. Tati Aglaia. Zicem direct, cum zicem? Bă, golanule. Ei, ce drăguț! Băieții de la Matman ne-au trimis un buchet de flori, mulțumesc! Dar ce-o fi asta? Ia să vedem! Te știm mai de mult că te-am găsit în Dex, la cuvintele de votament și muncă, bineînțeles. Noi îți urmăm exemplu pe cât se poate și îți prezentăm urarea noastră ca la carte. Îți admirăm cariera pe care o duci în spate. Ne șochează și talentul de a fi o mamă aparte. La mulți anul nostru nu-i deloc subtil, noi zicem direct, bravo, ai stil. Bravo! Banu, Desigur că da. fica la carte. Ce vorbe avem acolo? Ne șochează și talentul de a fi o mamă aparte. Ne șochează și talentul de... Talentul! Talentul! Asta e linia de la Tipa! Ne șochează și talentul de a fi o Păi și ce, piesa ta sau mea? Mamă, ești pe hater. Păi nu fă de la mine. Că nu mă supără că furi, ești copt. Zici că fă de la cineva. Și cârpe. Da, haide. Ne șochează și talentul de a fi o mamă aparte. Am făcut la fel ca celelalte, dar nu o să știe între ele că nu vorbesc. Hai că s-a de... Și nici la Instagram, dar... Și nici... Ia, stai... Stai că ai zis să faci cu Insta. De a fi o mamă aparte. Încă o dată, mă repede. Mor de eu și tu, hai? Iară i-a sărit sertarul. Da. La nu mai cântă nimic. Ia ce dantor alb am. Am filtrul de la de TikTok. Așa. Sunteți gata? Let's go! Stai așa, stai așa. Mi-e cald într-una. Hai. O zi specială pentru orice femeie. Nu evităm să ne arătăm sincer apreciere. Nu e cum, nu ne ținem de șoti. Pentru noi ești number one în fresh stop vorbing. Aleea, luăm asta foarte în serios, e partea aia din an. Nu trebuie să ne purtăm frumos, că el îți pe primul plan. Vrem să-ți facem o urare ca în filme. Să-i scriu versurile lui Banu. Păi nu, că le știu gata. Și de-aia vrem să-ți facem o orare ca în filme. Știu. La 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 la. Aia voiai să scrii la, e strâmb. Multitalentată, ai făcut tot ce se poate. Fără urmă de îndoială, tu te pricepi la toate. Și artistă și mamă, ambele cu normă întreagă. Cum îți ies bine amândouă, nimeni nu poate să înțeleagă. Matman Music îți urează la mulți ani și fericire. Noi știm că vorbește lumea doar de bine despre tine. Și de-aia vrem să-ți facem o urare ca în filme. La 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 la. Sperăm să asculți asta pe repeat, fără să te plictisești, hey! Fără să te plictisești, hey! Când ești la plimbare în orice... Mamă, țiganul, să mor eu. Asta în fiecare dimineață mănâncă trompete și clarinet și saxofoane. Unde e altul? Colegul tău de trupă. Hai, mă. Sperăm să asculți asta pe repeat. Sperăm să asculți asta pe repeat, fără să te plictisești, hey! Fără să te plictisești, hey! Când ești la plimbare în orice anotimp, pe străzile din București, hey! Pe străzile din București.
track de la Matman de acasă. Spăl scos hituri și rămâi Miraculoasă. Mai original de atât se putea? N-ai cum, așa da. Asta zic, asta înseamnă o urare adevărată. Mi-am primit foarte multe flori ieri și vă mulțumesc din suflet și iată acest buchet frumos de la Matman Music. Băieții mi-au pregătit și o surpriză muzicală. Urmăriți următorul story să vedeți despre ce este vorba. nici dacă ni le adunăm, nu ies o voce ca a ta. Dar iată-ne cum îți cântăm, fix acum de ziua ta. O artistă de top, top, top și o mamă minunată. Și să nu uităm de pur sânge ardeleancă. Dacă n-ai ascultat, tat, ești o drăguță. Și dacă nu îți place, să știi că-i vina lui Măruță. Stai, să mai zic ceva. Nici atunci când și-au dorit ca tine n-au strălucit toate diamantele. Aurul deci nu e timp de stat. Și în cazul cel mai rău în care nu o să găsim, prin urarea ce facem, încercăm să strălucim. Hai că bun. Ai multe versuri acolo. Mamă. Bravo, Matei. Bravo, Antone. În studio ca într-o mină ne-am pus pe căutat. Știm că-ți place aurul, deci nu e timp de stat. Și în cazul cel mai rău în care nu o să găsim, prin urarea ce facem, încercăm să strălucim. Acum o faci tu mereu, ca un faraon la apogeu, mai valoros ca un trofeu, să fii ca tine e greu. Așa că urarea noastră trebuie să fie ca la carte, un la mulți ani de 24 de carate. Ești visă! Bravo, ai stil! Mateo, este splendidă urarea, am văzut-o în Dropbox, a descoperit mătamare universul, dar nu știu că vreau să o postez pe telefon acum, nu știu și eu vreau să o postez și nu știu cum să o postez. Dă-mi aici te implor ca să dau save să o posteze mătamare pe story, că la cât sunt de proastă să mor dacă m-am uitat la Dropbox-ul ăla, am zis că este naveta spațială lui Elon Musk, să mor eu. De obicei, cu mâna goală, chiță. Haideți. Că nu-ți mai poate, știi ce zic? Da, ăsta de râdea erat așa pe emisia de... O să râdă ca pisicile. El nu știu și dacă râde sau... Băieții drăguții de la Matman, Doamne ce drăguți! Mulțumesc mult de tot! Imediat revin, vă arăt ce e aici, ia să scanați și voi să vedeți care-i treaba. Sunt curioasă. Mulțumesc! Ne crezi dacă spunem cât de mult te admirăm? De asta ar fi mai bine să nu zicem, să-ți cântăm. Am ținut neapărat ca acum de ziua voastră cel mai frumos la mulți ani să-l găsești în viața noastră până primăvara viitoare, să-ți imit așa urare. Ideea să știi că am avut-o eu, ba eu de la Matman multă dragoste pentru Jo. Doamne, iartă-mă! Mi-a dat, ești nebunul. Ți-au dat lacrimi. Haideți să facem poloarea, că mai e singură iar. Nu e o simplă cântare, e o încântare, să fim noi cei care trimitem o urare. Una din artistele noastre preferate, nu o să fie piesa lungă, ne bazăm pe calitate. Cu toții te știm încă de la început. Și uite-te și tu cum anii au trecut. De la Lova man, să ai o viață floare la ureche și un călduros la mulți ani. Mulțumesc mult, dragule! Mulțumesc mult! Un super gest, super frumos! Matman Music.